În vara anului 1940, un agent polonez sub acoperire pe nume Witold Pilecki a acceptat misiunea de a dezvălui soarta a mii de persoane deținute în noul lagăr de concentrare de la granița Reichului. S-a aruncat de bunăvoie în lagărul de la Auschwitz în speranța că poate salva lumea. Pilecki s-a născut în 1901 la Olenț, o regiune aflată astăzi în Rusia. Pe vremea când încă era în școală la Vilnius, s-a alăturat soldaților polonezi care luptau pentru renașterea țării lor. În 1920 a luptat împotriva rușilor în războiul polono-sovietic. După război, Pilecki s-a întors în Scurcea, statul din Polonia de Est în care locuiau părinții săi. Când armata germană a invadat țara în 1939, Pilecki s-a întors în armată și a participat la luptele împotriva nemților. Ulterior, după semnarea pactului sovieto-german și împărțirea Poloniei între cele două mari puteri totalitare, văzând că nu au nicio șansă în fața armatei germanilor, Witold împreună cu camarazii săi au decis pe 9 noiembrie să înființeze armata secretă poloneză, fiind denumită și Rezistența. În timpul regimului nazist, nimeni nu știa cu exactitate ce anume se întâmplă la Auschwitz, lagărul de concentrare aflat pe teritoriul Poloniei, însă membrii rezistenței aveau anumite bănuieli. Neavând nicio informație concretă de ce se întâmplă acolo, au venit cu un plan. Auzind că oamenii pleacă, dar dispar și niciodată nu mai sunt văzuți, prietenul lui Pilecki a venit cu ideea de a se infiltra în lagăr pentru a strânge informații despre ce fac naziștii acolo. Misiunea lui era simplă. Trebuia să ajungă la Auschwitz, să facă un raport asupra crimelor, să strângă o armată secretă în interiorul lagărului, să pună la cale o revoltă. Simplu, nu? Așa a și făcut. S-a ascuns în apartamentul cumnatei sale când știa că raidurile naziste vin în verificare și a făcut în așa fel încât să fie ridicat de acolo, dar țin să precizez că nu era sigur în acel moment că o să fie trimis la Auschwitz. Pe o lungă călătorie în trenurile de marfă, fără apă sau mâncare, înghesuit și cu puțin aer respirabil, a ajuns unde și-a dorit, probabil singurul om care și-a dorit vreodată să ajungă acolo, dar și-a primit numărul ce avea să-i marcheze viața, 4859. Problemele pe care le-a observat, brutalitatea cu care toată lumea era tratată și faptul că fiecare avea câte un rang. Fiecare baracă avea un capo și un șef de baracă ce împărțea mâncarea și trebuia să fie sigur că deținuții sunt gata de a îndeplini orice comandă. Asta a fost și poziția ce a oferit lui Pilecki un avantaj în a lua legătura cu lumea și a forma o forță interioară în lagăr. Porțiile de mâncare erau foarte mici, iar după calculele lui, un om normal nu ar fi putut supraviețui mai mult de 6 săptămâni cu acea rație de mâncare. Într-unul dintre rapoarte, Pilecki scrie că prizonierii trebuiau să construiască ei înșiși camerele de gazare. Construiau crematoriul care ne era destinat. Polonezul a supraviețuit bătăliilor și pneumoniei și a scăpat de camerele de gazare. Împreună cu alți prieteni, ușor au reușit să atragă de partea lor mai multă lume și să formeze ZOW. Traducerea o să o pun aici pentru că nu știu cum să pronunță. Pe lângă colectarea de informații și răspândirea lor în lumea exterioară, această organizație avea multe sarcini interne de asemenea. Organizau traininguri ascunse pentru a învăța pe ceilalți prizonieri cum să se apere, au construit un sistem prin care distribuiau informațiile în exterior, încercau să distribuie mai multă mâncare, haine și apă prizonierilor și medicamente pentru a evita pierderile. Prima informație pe care Pilecki a dat-o spre exterior a fost referitoare la gazul folosit pentru a omorî oameni, folosit prima dată în 1941 când naziștii au omorât 850 de sovietici. De altfel țineau contabilitatea persoanelor ce mureau zilnic, notând că ar fi undeva la 1000 de persoane pe zi, în funcție de corpurile adunate în camera de gazare și duse spre crematoriu. Toate informațiile erau trimise spre guvernul polonez în exil din Londra și spre forțele aliate. Pilecki se baza pe faptul că dacă va primi puțin suport din partea guvernului și a aliaților, în acea mică perioadă vor avea timp să depună rezistență și să evadeze. Din păcate, strigările celor de la Auschwitz nu au fost auzite, iar guvernul a ales să ignore de frica numărului mare de ofițeri naziști. După ce în 1943 foarte mulți membri ai rezistenței au fost descoperiți și omorâți, Pilecki a decis că este timpul să se ducă în persoană și să înștiințeze despre ororile din lagăr. În aprilie 1943 a fost șansa lui să evadeze împreună cu câțiva prieteni. În noaptea de 26 lucra la brutărie și au reușit să doboare un capo și să taie liniile telefonice și după multă fugă și frică au reușit să scape fără a fi recapturați. După aceea, pe 25 august 1943, au reușit să ajungă și să implore la ajutor pentru eliberarea Auschwitzului, dar a fost refuzat că este prea riscant. Mii de foști membri ai rezistenței nu se întorseseră însă acasă, ascunzându-se în păduri pentru a continua lupta de data aceasta împotriva conaționalilor lor, aflați de partea comuniștilor. Pentru ei, regimul comunist nu era decât o altă formă de dominație rusească. Dintre ei au fost arestați și executați din ordinul liderilor comuniști instalați cu ajutorul armatei sovietice. Pilecki a reușit să strângă informații privind noul regim și crimele sale, inclusiv informații despre procesele intentate opozanților, execuțiile și deportările acestora.
și-a petrecut următorii ani luptând cum a putut împotriva corupției și mereu cu gândul la eliberarea semenilor săi. În 1946, când acoperirea lui a căzut, totuși a refuzat să părăsească țara și a continuat să strângă informații despre atrocitățile comise împotriva polonezilor, dar și despre trădătorii din guvernul polonez. A fost arestat de comuniști în 1947 în acțiunea acestora de a elimina foștii membri ai Armatei Naționale. A fost supus unor torturi inimaginabile, confesându-se soției sale în timpul procesului. Auschwitzul a fost o joacă în comparație cu asta. Sunt foarte obosit, vreau să se termine repede. Procesul a mai durat o săptămână, iar în ultima zi s-a dat voie să se apere. Avocatul său își sfătuia de obicei clienții să implore instanța să ierte, dar Pilecki a refuzat să o facă. Am încercat să trăiesc în așa fel încât în ultima clipă de viață să mă bucur, nu să mă tem. Mă simt fericit la gândul că am meritat să mă lupt, se adresa el instanței. Repetă faptul că era un ofițer polonez care executase ordinele. 4 zile mai târziu a fost condamnat la moarte. Avocatul său făcu apel și o asigură pe Maria, soția acestuia, că s-ar putea să-i reducă pedeapsa la închisoare pe viață dacă reușeau să-l convingă pe conducătorul țării. Apelul a fost respins 10 zile mai târziu. Foștii prizonieri de la Auschwitz au făcut o cerere către premierul Iosif Țăranchevici, el însuși supraviețuitor al lagărului de la Auschwitz, pentru grațierea lui Pilecki. Țăranchevici, deși cunoștea meritele acestuia și faptele sale din timpul războiului, i-a spus judecătorului să nu folosească faptele din trecutul acuzatului drept circumstanțe atenuante în favoarea acestuia. Pilecki fu luat din celula sa pe 25 mai 1948, la o oră după apusul soarelui. Temnicierii citiră sentința cu voce tare, îi astupară gura cu o eșarfă albă, apoi îl luară pe brațe și duseră afară. Ploase de dimineață, însă nori se ridicau acum și cerul era încă luminos spre vest. Îl duseseră într-o clădire mică, cu un singur nivel din incinta închisorii. Pe când se apropiau de clădirea slab luminată, Pilecki insistă să meargă neajutat. Călăul Piotr Jmiendaiski aștepta înăuntru. Într-o parte stătea un preot și un doctor în halat alb. Lui Pilecki se ordonă să se așeze cu fața la perete, apoi călăul își ridică pistolul și îl împușcă în ceafă. A scăpat cu viață în luptele cu nemții, dar și-a găsit sfârșitul în fața comuniștilor. Ultimele lui cuvinte au fost: mult să trăiască Polonia liberă. Guvernul comunist din Polonia a arestat 80.000 de membri ai rezistenței în următorii 4 ani. Regimul le-a considerat pe rudele lui Pilecki drept dușmani ai statului, iar soția acestuia s-a retras în anonimat, lucrând ca femeie de serviciu la un orfelinat al bisericii. Regimul a sigilat documentele lui Pilecki depuse la arhivele statului, iar prim-ministrul a inventat o istorie oficială a Auschwitzului, în care deținuții comuniști erau prezentați ca eroi împotriva fascismului și a imperialismului. Holocaustul nu era pomenit aproape deloc în versiunea lui, iar gruparea lui Pilecki era considerată drept grup marginal protofascist. Asta a fost tot, mulțumesc că te-ai uitat, nu uita de like și subscribe și lasă opinia ta în comentarii, iar dacă îți place acest videoclip, nu uita să-l împărtășești și cu prietenii tăi, pentru că mă motivează extrem de mult să continui. Până data viitoare, eu îți mulțumesc încă o dată și la revedere!